Cât timp nu apăruse vorbirea, lucrurile erau limpezi pentru toată lumea. Odată cu inventarea limbajului articulat, ele au început să se încurce îngrozitor. Au apărut primii indivizi specializați în a purta vorbele de la unul la altul. Limbajul fiind într-o stare necristalizată, vorbele ajungeau de la un om primitiv la altul deformate. De aici neînțelegeri, scandaluri, bătăi. S-au ivit bârfele, intrigile, vorbele îndoiperi, calomniile, delațiunile. Unii s-au bucurat într-atât de acest dar al naturii, încât apucând să vorbească nu s-au mai putut opri. Alții s-au trezit că una le trecea prin cap și alta le ieșea pe gură. Toate acestea i-a determinat pe anumiți cercetători să afirme că apariția vorbirii a fost o catastrofă naturală. Când maimuțele au început să meargă în două picioare, s-a stârnit o adâncă îngrijorare printre celelalte animale. Nu cumva li s-a întâmplat ceva rău bietelor animale? Nu cumva a dat o boală necunoscută în ele, care le-a afectat picioarele din față sau coloana vertebrală, fapt pentru care maimuțele bolnave au fost izolate. Și multă vreme de atunci încolo s-a încercat readucerea maimuțelor la poziția normală. Din cei 18 oameni din Neandertal care locuiau în peșteră, 17 plecaseră la vânătoare, al 18-lea nu era vânător, dar nici altceva, adică nu era marinar, poștaș, zidar sau chelner, nu apăruse încă diviziunea muncii care dă sau nu de lucru astăzi la tot felul de inși. Ăsta al 18-lea, fiindcă nu știa să tragă cu arcul, era lăsat acasă singur până la întoarcerea vânătorilor. Stând el singur zile și nopți în șir, simți nevoia să facă ceva, să muncească. Se apucă să amestece în vase de lut pământ, praf de stâncă, argilă, cărbune măcinat, apă, cretă, rășini și alte materii prime, obținând culori nemai văzute. Apoi începu să mânjească pereții peșterii, desenând oameni din Neandertal, animale și plante, cu alte cuvinte fauna și flora contemporană, respectiv din Paleoliticul mijlociu. Când se întoarseră vânătorii, descoperiră pereții peșterii mânjiți într-un chip de nedescris, ceea ce îi enervă. Va să zică muncești, asuzi, pândești vânatul zile întregi sub soarele dogoritor al savanei, alergi, tragi cu arcul, ucizi, cari în spinare animalele, vii acasă frânt de oboseală și în loc să găsești casa curată lună, încă nu fuseseră observate petele de pe lună, te întâmpină măzgăliturile unui individ. Gândiți-vă că ați fi oameni din Neandertal. Cum ați reacționa? Unul luă un șomoioc de paie și încercă să șteargă pereții, dar nu reuși. Altul îi dădu individului câteva palme, sau poate labe, de-i trosniră maxilarele. Dacă paleontologii au găsit aceste maxilare, fără îndoială că au tras niște concluzii foarte sofisticate. Într-o zi, veniră în vizită la vânătorii noștri alți oameni din Neandertal. La drept vorbind, ăștia nu erau nici oameni, nici din Neandertal. Când văzură picturile de pe pereți, le priviră îndelung, muți de uimire și de admirație. Caii și oamenii, tigrii și antilopele, cerbii și elefanții păreau vii în lumina tremurătoare a flăcărilor. Vânătorii erau profund mirați de efectul cu totul neașteptat pe care mâzgălelile îl aveau asupra oaspeților. Mereu alți semeni veneau să vadă minunile de pe pereții peșterii, exprimându-și în felul lor, de paleolitic mijlociu, uimirea și încântarea. Un vânător cu inițiativă propuse să le perceapă o taxă, în natură, firește, tuturor acelora care voiau să se uite la caii verzi de pe pereți. Afacerea înflorea. În acest timp, omul sculpta în aer liber stâncile. Vă rog să mă înțelegeți, am și eu demnitatea mea. Vă rog din suflet. Cum o să apar pe ecran cu o singură replică? Da, înțeleg, dar așa e rolul. Rolul l-ai scris dumneata. Bine, am să vă mai scriu o replică. Ce trebuia să spuneți dumneavoastră? Habar n-am, doar nu o să învăț replica pe din afară. Păi de ce există asistenți de regie și secretare de platou?
Știu doar că eu sunt bătrânul cabanier la care vin să se adăpostească pentru o noapte cei doi logodnici. Să ne uităm în scenariu. Așa. Dumneavoastră spuneți, da, avem locuri. Exact. Trebuie să recunoașteți că e prea puțin pentru un actor care debutează în film. Să vedem, poftim. La plecarea tinerilor logodnici îi veți întreba, cum v-ați simțit la noi? Și ei ce or să-mi răspundă? Nu are importanță. Ba are importanță. Că dacă ei răspund ceva, le mai spun și eu ceva. Și oricum crește rolul. Fie și asta. Băiatul o să spună, ne-am simțit bine. Și eu? Eu ce răspund? Dumneavoastră să-i răspundeți. Mai poftiți și altădată. Și se termină secvența. Dar fata nu spune nimic la plecare? Nu. Gata, s-a terminat. Nu-i bine să zică de pildă Neasta Mate? Adică eu. Trebuie să am și eu un nume. Prin urmare, Neasta Mate, nu vii cu noi la București? De ce să spună asta, domnule? Ca să mă duc cu ei la București și să mai particip și eu la acțiune. Scenariul se scrie pentru actori, nu așa la întâmplare. Și ce o să faceți la București? Nu e o problemă. Particip la viața lor de zi cu zi. Merg cu ei la facultate, îi ajut să-și găsească o locuință, mă mut cu ei, îi cunun, le dau o mână de ajutor la lucrările de diplomă, tot ce se cuvine. Mă gândesc că ar fi bine să descoperim până la urmă că eu sunt, de fapt, tatăl adevărat al fetei, pe care am pierdut-o de mică, să zicem, în timpul războiului. Asta v-ar da posibilitatea să creați niște secvențe retrospective care să arate cum s-au petrecut lucrurile atunci, cum am fost eu în război, cum am luptat eroic, cum m-am întors acasă. Se pot scrie niște secvențe foarte interesante despre viața mea la cabană, cu diverse întâmplări vesele și triste. Eu pot juca și comedie. Și în continuare filmul să urmărească transformarea, într-un cuvânt, destinul meu. Domnule, dar dumneavoastră vreți să deveniți personajul principal al filmului. Și de ce vă supărați? El își aminti că uitase totul. În timp ce se plimba pe stradă, Victor se gândea la altceva. Sufletul său era împărțit în două jumătăți egale. Jumătatea cea mai mare era plină de speranță. Călărea cu grijă în vârful picioarelor ca să nu-l audă paznicii. Privită de la distanță, căsnicia lor părea perfectă. Își pierdu brusc încrederea în oameni. O voce din interior îi spuse că nu e bine ce face în exterior. Red grow the roses, I love their sweet perfume. My thoughts are all of you, sweetheart, when roses are in bloom. Deodată s-a întâmplat ceva, dar când se apropie, constată că de fapt nu se întâmplase nimic. Roses at your feet. We found romance neath the blossoms in May. Femeia tăcu înainte de a fi încercat să spună ceva. Red grow the roses, they tell of love so true. Armand ajunse, treptat, la aceeași concluzie. Roses brought me you, the roses brought me you. În timp ce a căzut pe gânduri, ceva s-a frânt în el. A intrat cu Fiatul într-un camion de mare tonaj. La ieșire l-aștepta miliția. Ploaia îi pătrundea în suflet. Pendula bătu ora 8 și 19 minute.